Adio. De acum nu te-i mai vedea. Rămâi cu bine. Mă voi feri în calea mea de tine. De astăzi, dar tu fă ce vrei. De astăzi nu-mi mai pasă, că cea mai dulce între femei mă lasă. Căci nu mai am de obicei ca în zilele acelea să mă îmbăt și de scântei din stele. Când degerând atâtea dăți, eu mă uitam prin ramuri și așteptam să te arăți la geamuri. O, cât eram de fericit să mergem împreună sub acel farmec liniștit de lună. Și când în taină mă rugam ca noaptea în loc să stea, în veci alături să te am, femeie. Din a lor treacă-ți să apuc acele dulci cuvinte, din care azi abia mi-aduc aminte, căci astăzi, dacă mai ascult nimicurile aceste, îmi paru veche de demult poveste. Și dacă luna bate în lungi și tremură pe lacuri, totuși îmi pare că de atunci sunt veacuri. Cu ochii serii cei de întâi, eu nu voi mai privi. De aceea în urma mea rămâi. Adio. Ce-i amorul? Ce e amorul? E un lung prilej pentru durere, căci mii de lacrimi nu-i ajung și tot mai multe cere. De-un semn întreacă-t de la ea, el sufletul ți-l leagă, încât să nu mai poți uita viața ta întreagă. Dar încă de te așteaptă în prag, în umbră de unghiere, de se întâlnește drag cu drag, cum inima ta cere. Dispar și ceruri, și pământ, și pieptul tău se bate, și tot o atârnă de un cuvânt șoptit pe jumătate. Te urmărește săptămâni, un pas făcut alene, o dulce strângere de mâini, întremurat de gene. Te urmăresc luminători ca soarele și luna, și peste zi de atâtea ori, și noaptea totdeauna. Căci scris a fost ca viața ta de dorui să nu încapă, căci te-a cuprins asemenea lianelor din apă. Lacul, lacul codrilor albastru, nu feri galbenele încarcă,
tresărind în cercuri albe, cu tremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, parcă ascult și parcă aștept ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept, să sărim în luntrea mică, îngânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape, să plutim cuprinși de farmec sub lumina blândei lune. Vântul trestii lin foșnească, unduioasă apă sune, dar nu vine. Singuratic, în zadar, suspin și sufăr lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Înger și demon. Noaptea în doma întristată prin lumini îngălbenite a făcliilor de ceară care ard lângă altare, pe când bolta în fundul domei stă întunecoasă, mare, nepătrunsă de ochii roșii de pe mucuri ostenite, în biserica pustie, lângă arcul în perete, genunchiată stă pe trepte o copilă ca un înger. Pe altarului icoană, în deraze roșii frângeri, palidă și mohorâtă, Maica Domnului se vede. O făclie e înfiptă într-un stâlp de piatră sură. Lucii picături de smoală la pământ cad sfârâind și cu nunde flori uscate fâșiesc amirosind, și a copilei rugăciune tainic șopotit murmură. Cufundat în întuneric, lângă o cruce mărmurită, într-o umbră neagră, deasă, ca un demon, el veghează. Coatele pe brațul crucii le destinde și le așează, ochii cufundați în capui, fruntea tristă și încrețită. Și bărbia lui s-apasă de al pietrei umăr rece, părul său negru ca noaptea peste al marmurei braț alb. Abia candela cea tristă cu reflectul ei roz alb, blând o rază, mai aruncă ce peste a lui față trece. Ea, un înger ce se roagă. El, un demon ce visează. Ea o inimă de aur, el un suflet apostat. El în umbra lui fatală stă îndărătnic rezemat la picioarele Madonei tristă, sfântă, ea veghează. Pe un mur înalt și rece de o marmură curată, albă ca zăpada iernei, lucie ca apa lină, se răsfrânge ca-n oglindă a copilei umbră plină. Umbra ei, ce ca și dânsa, stă în rugă îngenunchiată. Ce-ți lipsește oare ție, blond copil cu a ta mărire, cu de marmură albă față și cu mâinile de ceară? Văl o negură diafană mestecată în stele. Clară e privirea-ți inocentă sub agenelor umbrire. Ce-ți lipsește să fii înger? Aripi lungi și constelate. Dar ce văd? Pe umbrei tale umeri vii ce se întinde? Două umbre de aripe ce se mișcă tremurânde, două aripe de umbră către ceruri ridicate. O, nu-i umbra ei aceea? Este îngerul de pază. Lângă marmura cea albă văd ființa-i aeriană,
peste viața inocentă, viața lui cea sântă, plană. Lângă dânsa el se roagă, lângă ea îngenunchează. Dar de-i umbra ei aceea, atunci ea un înger este. Însă aripile albe lumea le vedea nu poate. Muri sfințiți de-a omenirii rugăciuni îndelungate văd aripile diafane și de dânsele dau veste. Te iubesc, era să strige demonul în a lui noapte, dar umbra naripată a lui buze le înmoaie. Nu spre amor, spre închinăciune, el genunchi și încovoaie și ascultă dus din lume a ei dulci și timizi șoapte. Ea, o fică e de rege, blondă în diadem de stele, trece în lume fericită, înger, rege și femeie. El răscoală în popoare a distrugerii scânteie și în inimi pustiite seamănă gândiri rebele. Despărțiți de-a vieții valuri, între el și între dânsa veacuri sunt de cugetare, o istorie, un popor, câteodată, deși arare, se întâlnesc și ochii lor se privesc, par a se soarbe în dorința lor aprinsă. Ochii ei cei mari, albaștri, de blândețe dulci și moi, ce adânc pătrund în ochii lui cei negri furtunoși, și pe fața lui cea slabă trece ușor un nour roș. Se iubesc. Și ce departe sunt de-olaltă amândoi. A venit un rege palid și coroana sa antică, grea de glorie și putere, la ei poale ar fi depus. Pe ale tronului covoare ea piciorul de-ar fi pus și în mâna-i înșceptrată, mâna ei îngustă, mică. Dar nu, mute rămasă-o buzele-i abia deschise, mută inima în pieptui, mâna ei trasă îndărăt. În a sufletului taină ea iubea, clar și încet se-i vea fața de demon, fecioreștilor ei vise. I-al vedea mișcând poporul cu idei reci, îndrăznețe, ce puternic e! Gândia cu amoroasă dulce spaimă. El prezentul îl răscoală cu a gândirilor lui faimă, contra tot ce grămădiră veacuri lungi și frunți mărețe. El a desuit pe piatră cu turbare se înfășoară în stindardul roș și fruntea-i aspra dâncă încrețită, părea ca o noapte neagră de furtune acoperită, ochii fulgerau și vorba-i trezea furia vulgară. Pe un pat sărac asudă într-o lungă agonie tânărul. O lampă întinde limba vară și subțire, sfârâind în aer bolnav. Nimeni nu-i știe de știre, nimeni soarta-i nu îmblânzește, nimeni fruntea nu-i mângâie. Ah, acele gânduri toate îndreptate contra lumei, contra legilor ce scrise, contra ordini îmbrăcate cu a lui Dumnezeu numire, astăzi toate sunt îndreptate contra inimii murinde, sufletul vor să-i sugrume. A muri fără speranță. Cine știe amărăciunea ce-i ascunsă în aste vorbe? Să te simți neliber, mic, să vezi marile aspirații că se reduse la nimic, că domnesc în lume rele căror nu te poți opune, copunându-te la ele tu viața îți risipești, și când mori să vezi că în lume viețuita e în zadar. O astfel de moarte iadul, alte lacrimi, alt amar mai crud nici e cu putință. Simți că nimica nu ești.
și acele gânduri negre mai nici a muri nu-l lasă. Cum a intrat el în viață? Cât amor de drept și bine, câtă sinceră frăție adusese el cu sine și răsplata? Amărârea, care sufletul-i apasă. Dar prin negurile negre care ochii îi acopăr, se apropie argintoasă umbra înaltă a unui înger. Se așează lin pe patul. Ochii lui orbiți de plângeri ei sărută, de pe dânsii negurile se descoper. Este ea, cu o mulțumire adâncă, nemai simțită, el în ochii ei se uită, mândrei de înduioșere. Ceasul ultim îi împacă toată viața-i de durere. Ah, șoptește el pe moarte. Cine ești, ghicesc, iubită? Am voit viața întreagă să pot rescula poporul cu gândirile-mi rebele contra cerului deschis. El n-a vrut ca să condamne pe demon, ci a trimis spre un înger să mă împace. Și împăcarea e amorul. Peste vârfuri trece lună, codruș bate frunza lin, dintre ramuri de arin melancolic cornul sună. Mai departe, mai departe, mai încet, tot mai încet, sufletul nemângâiet îndulcind cu dor de moarte. De ce taci când fermecată inima-mi spre tine în torn? Mai suna vei dulce corn pentru mine vreodată? Criticilor mei, multe flori sunt, dar puține rod în lume o să poarte. Toate bat la poarta vieții, dar se scutur multe moarte. E ușor a scrie versuri când nimic nu ai a spune, înșirând cuvinte goale ce din coadă au să sune. Dar când inima-ți frământă doruri vii și patimi multe, și-a lor glasuri ataminte, stă pe toate să le asculte, ca și flori în poarta vieții bat la porțile gândirii, toate cer intrare în lume, cer vești mintele vorbirii. Pentru a tale proprii patimi, pentru propria-ți viață, unde ai judecătorii neîndurați-ți ochii de gheață. Oh, atunci ți se pare că pe cap îți cade cerul. Unde vei găsi cuvântul ce exprimă adevărul? Critici voi cu flori deșerte care roade n-ați adus, e ușor a scrie versuri când nimic nu ai de spus.